Yo, Bufon 01. Da. Am venit aici ca să dăm tonul, liceul unit, eu și eu sunt bufonul. Când intri pe poartă nu te mai oprești, liceul numărul 8, ai să mulțumești. Frate, tu glumești, intră, realizează, o să cunoști oameni fără nicio clasă. Când intri pe poartă, uiți de mamă, uiți de tată, de prieteni și de soartă. Momentan sunt în clasa 10-a, am ajuns aici și da, sunt certat cu legea, cam așa sunt toți. Huligan, borfași și vagabond, te-ai luat de noi, nu o să te scoți. Și că tot vorbim de uniune, frate, cu un pumn în față, noi te dăm pe spate. Aici o să înveți ce înseamnă viața, un liceu unit, ce-mi dă speranța să vină în față și profesorii. Noi îi respectăm, nu ca voi câinii, respect pentru dirigu ce m-a învățat. Dacă am notă proastă, nu sunt needucat. Profesorii noștri sunt cei mai buni, dacă nu-i aveam noi, nu eram stăpâni. Mergem peste tot ca să ne susținem, înseamnă că suntem în formă și ne menținem. Avem brigada cea mai tare, suntem optul, deci cine sare, chiar dacă avem mașini și camioane. Iuliul Maniu nu a fost mecanicoane. Dacă el nu era liceu, n-ar fi existat și cel mai probabil avea un nume de rahat. Dacă tot vorbim de rahat urcesc, intră tu pe poartă și o să te opresc. Că la noi nu merge, cu știi cine sunt eu și nu vreau să te împac, că-mi fac probleme zău. Noi suntem generația golănească și ne rugăm la Dumnezeu să ne ocrotească. Suntem chiar aici, în militar sectorul 6, să pătrunzi în cartier, nu există șanse. Cam asta a fost, am terminat strofa, stau în bancă liniștit că a venit profa. Yo.